facem intro din baie, că acolo e muzica și nu ne auzim deloc. Am venit să facem antrenament de piept și astăzi suntem la BeFit. Din păcate singur că sala e de rahat și sunt eu singurul prost care a venit să vadă cum e, dar asta este, ne descurcăm. Măcar avem vibe bun că am băut un Monster și mai am încă unul. Ce să mai rupem pieptul, încercăm gantele de 40 azi, 90 la bench. Ar trebui să meargă lejer. Singurul lucru n-aș pe că am mâncat o singură masă și s-ar putea să obosesc repede, dar vedem. Bă, dacă pică gantrele pe mine, măcar nu se chinuie ăștia să mă care prea departe. Gantele mai nasoale ca astea n-am văzut niciodată. Nu poți să le ții ca lumea, măi, bă, neîmblânzite în pula mea, fug de tine. E groasă treaba, nu știu dacă o să meargă. Gantrele ciudate și fug din mână, nu știu cum să explic. Nu poți să le ții ca lumea mână, se duc dracu. Deci lăsăm, scădem până la 36 sau 38 și dăm ca lumea. Bă, nici 34 nu pot să-l controlez ca lumea. Uite și tu cum arată. Mai morților. Bă, ne să facem un fly acum. Foarte de jos. Și după vedem unde nărac mai merg. Că nu-mi place deloc sala. Nasoală rău. Bă, deci nu înțeleg aparatele de la sala asta, coaie.
îmi arată că spuse 31 de kg. Băi, se simte ca 80 pișam aș pe ele să mă piși. Ce dracu se întâmplă? Gantele de rahat, aparatele de rahat. Ce să mai... Se gata abonamentul și nu mai vin în viața mea la sala asta, bă, niciodată. Nu o recomand. Mergeți la orice altă sală și dacă ar fi la 5 km de voi, nu mergeți la BeFit. E de rahat. Bă, am încercat toate variantele posibile să fac la asta. Aceeași greutate, da? De ce mă țin mă ori mai greu? De ce? De ce? Poza asta că nici n-am pus să stau, frate, e de rahat și asta. Mă pune, în afară de bench press și un rahat de gambe, bă, nimic nu-i bun în sala asta, absolut nimic. Nu știu ce dracu să mai fac. Skull Crusher că m-a săturat acolo. Ziua asta s-a transformat până la urmă în zi de ego lift. Prima oară când am făcut 40, prima oară când am mers atât de ușor 90, nici nu mă așteptam. A zis domnul că nu m-a așteptat aproape deloc, decât foarte puțin la pornire. Acum îi dau aici cu 3 plăci de 5 pe fiecare parte. Și bara nu știu cât dracu are, cred că 10 sau 15 maxim, dar na. Deci, crazy. Dacă mai erau și echipamentele bune, era cea mai tare zi din lume. Da, să vedem. Mi-a fost frică să las până jos când am spotter și dacă o scăpam era jale. Dar în rest, momentul este destul de decent. Scădem o placă. De fapt, punem 2.5 în loc de 5 și continuăm.
A fost super, cu toate că sala nu este chiar atât de bună. Mi-a plăcut destul de mult antrenamentul de astăzi, cum am și spus în video, dacă erau și aparatele mai bune, era cea mai tare zi. Sper din tot sufletul că v-a plăcut și nu uitați de like și de subscribe. Până în data viitoare, numai bine!